Întreb, cu permisiunea cui? Ai schimbat decorul casei. Nu am nevoie de permisiunea nimănui, mai mult, trebuie să mereu împotriva a ceea ce spun eu. Fac toate astea pentru Gul. Ea plânge când se uită la aceste lucruri. Când părinții ei nu vor mai fi, ce va face ea cu lucrurile? Dar totuși, vreau asta. Nimic nu ar trebui să se întâmple. Să-l facă pe Gul să se simtă rănit. Doamne ferește! Că am rănit un copil orfan în vreun fel. Dacă îți spui așa, voi pune toate lucrurile înapoi. Nu. Bine. Dar pe viitor, dacă vrei să faci vreo schimbare, ar fi mai bine dacă ai. Întreabă-l pe Gulnor despre asta. Da, sigur o voi face. Ea este adevărata proprietară. Noi doar pretindem că suntem proprietarii, a se lăuda cu oamenii.